Avem acum date noi despre prezența la vot, care se anunță un record pentru ultimii 10 ani. Corupția este o amenințare la adresa securității naționale. Punct. Și ca atare, vreau să o tratez. Cele mai multe denunțuri au venit de la fostul ministru al comunicațiilor Gabriel Sandu și cele mai grele pentru că sunt îndreptate inclusiv la adresa lui Traian Băsescu, dar și către toți liderii marcanți ai PDL. Sandu a explicat exact cum au fost cheltuite milioane de euro pe materiale electorale. Banii, spune fostul ministru, erau virați cash fie la casierile PDL, fie direct unor oameni cu funcții de conducere, printre care Robert Anastase. Alți lideri PDL făceau presiuni pentru ca pe anumite funcții cheie din minister să fie numiți oameni de încredere. Presiunile erau făcute printre alții de Videanu, Boc, Blaga, Scripcaru sau Cezar Preda. Domnule Sandu, ce le-ați declarat? Ați făcut alte denunțuri? De ce sunteți agresivi? Așa sunt denunțătorii agresivi. În vizorul denunțurilor lui Gabriel Sandu au intrat și Elena Udrea, Dorin Coco și Gheorghe Ștefan. Denunțurile fac referire tot la banii ceruți pentru campania prezidențială. Pentru că nu dispunea chiar de toate fondurile cerute de partid, Sandu s-a ajutat și a ajutat la rândul său pe Coco și Pinalti, prin intermediul Elenei Udrea. Iar cel mai recent denunț formulat de Gabriel Sandu a fost îndreptat împotriva lui Călin Popescu-Tăriceanu, pe care îl acuză că în 2008 ar fi luat mită pentru a prelungi din funcția de șef al executivului contractul Microsoft. Doamna Coco și-a spus că n-are nicio legătură. Ea este ca o gâsculiță care a fost în apă, ca a ieșit pe mal, s-a scuturat puțin și gata, e perfect uscată și curată. Sigur că sunt afacerile soțului, dar eu nu pot să cred că fiind însurați atâta vreme și cu toate aceste afaceri pe care le avea soțul ei pe umăr, ea a fost, cum s-ar spune, neprihănită. În ultima perioadă, însă, arestul preventiv pare să le fi dezlegat limba multor învinuiți. Odată ajuns în spatele gratilor, Viorel Hrebenciuc a început și el să vorbească. Ba despre campania electorală a lui Mircea Joană și despre felul în care s-au strâns banii, ba despre relațiile judecătorului Tony Greble cu un oligarh rus, proprietarul mai multor combinate metalurgice din România. Un alt denunțător de meserie s-a dovedit a fi și regele asfaltului Nelu Iordache. Ieri el a fost la DNA, unde a povestit procurorilor cum Elena Udrea, pe vremea când conducea Ministerul Dezvoltării, încasa comisioane din contractele cu ministerul, iar banii îi depunea în conturile din Dubai pe care le deținea împreună cu Dorin Cocoș. Nu am avut nicio declarație, terminați cu postile astea. Deci ați avut nicio legătură de afaceri cu domnul Cocoș? Nu am nicio legătură cu niciun Cocoș. Ați transferat sume de bani domnului Cocoș în Dubai? Nu. Au fost comisioane de succes pentru diferite contracte care au fost atribuite Romstrade? Nu a fost nimic. Nelu Iordache are deja experiență în denunțuri. În perioada în care era arestat preventiv, le-a spus procurorilor că i-ar fi dat 200.000 de euro șpagă fostului ministru al transporturilor Ovidiu Silaghi pentru a nu-i rezilia o serie de contracte. În plus, pe Dan Voiculescu l-a denunțat pentru șantaj. Un joc cel puțin interesant de-a denunțul a fost făcut omul de afaceri Ovidiu Tender și fosta șefă de ICOT Alina Bica. În vreme ce fosta șefă antimafia îl acuză pe miliardar de presiuni și intervenții, omul de afaceri spune despre ea că i-ar fi cerut șpagă pentru a-l ajuta dosarul Carom. Nu sunt împotriva Alinei Bica, sunt pentru adevăr. Arestarea ei v-a făcut să faceți acel denunț împotriva ei? M-am bucurat. Frica arestului preventiv a dezlegat limba și lui Claudiu Florică, fost director al reprezentanței din România a corporației Fujitsu. Zeci de VIP-uri au fost menționate rând pe rând în denunțul formulat de acesta în deja celebrul dosar Microsoft. Printre numele grele menționate de el și care au și ajuns în arest preventiv se numără Dorin Cocoș, Gheorghe Ștefan și chiar denunțătorul Gabriel Sandu. Florică l-a menționat și pe Vasile Blaga atunci când a vorbit despre sistemul de securizare a frontierei. Fiecare se gândește ce schelet are în dulap. Declarația făcută recent de Elena Udrea pare să fie cheia tuturor denunțurilor din ultima perioadă, dacă ne gândim că toate au fost făcute fie de oameni deja arestați preventiv cu speranță de eliberare, fie de oameni care au vrut să evite cătușele.
Avem acum date noi despre prezența la vot, care se anunță un record pentru ultimii 10 ani. Am votat pentru ca toți copiii noștri să poată să aibă un viitor în România. Am votat pentru România puternică. Două judecătoare de la Instanța Supremă sunt acuzate că au fost mituite. Procurorii investigează fraude de milioane de euro. Ancheta este extrem de delicată. Acuzați ca și martori în acest dosar. Autospecială. Aici la sediul DNA-ului a ieșit... Sinistru, știu că o să ne vinzi pe toți, doar ca să te scoți și dai apoi. Ai jeans de bani, ai jeans de bani, jeans de bani, ai jeans de bani. Avem acum date noi despre prezența la vot, care se anunță un record pentru ultimii 10 ani. Prea puțin. Noi toți încrezători din nou. Pentru că nu e după ce-ți spun unii. E după cât îndrăznești tu. După câtă pasiune investești în ceea ce crezi. Și pentru că de azi știi ce ai de făcut, o să ne ai și pe noi alături. Ai un an nou nouț în față. Începe! Viste vitezie! Falzi mândrie! Dulce Românie! Asta ce-o doresc!